Apocalipsa, capitolul 12. Și s-a arătat în cer un semn mare, o femeie îmbrăcată cu soarele, cu luna sub picioarele ei, iar pe capul ei avea o cunună de 12 stele. Ea era însărcinată și striga în durerile nașterii, chinuindu-se să nască. Și s-a arătat un alt semn în cer. Iată un balaur mare și roșu, cu 7 capete și 10 coarne, iar pe capetele lui 7 diademe. Coada lui a măturat o treime din stelele cerului și le-a aruncat pe pământ. Și balaurul s-a așezat înaintea femeii care urma să nască, pentru ca, atunci când va naște, să înghită copilul. Și ea a născut un fiu care avea să păstorească toate neamurile cu un toiag de fier. Însă copilul ei a fost răpit și dus la Dumnezeu și la tronul său. Iar femeia a fugit în pustiu, unde avea un loc pregătit de Dumnezeu ca să fie hrănită acolo timp de 1260 de zile. Și a început război în cer. Mihail și îngerii lui s-au luptat cu balaurul, iar balaurul împreună cu îngerii lui a luptat și el. Însă a fost înfrânt și nici nu s-a mai găsit loc pentru ei în cer. Și a fost aruncat balaurul cel mare, șarpele din vechime, cel numit diavolul și satana, cel care înșeală lumea întreagă, a fost aruncat pe pământ, iar îngerii lui au fost aruncați împreună cu el. Și am auzit un glas puternic în cer zicând: Acum a venit mântuirea și puterea și împărăția Dumnezeului nostru și puterea Hristosului Său, pentru că a fost aruncat acuzatorul fraților noștri, cel care îi acuză înaintea Dumnezeului nostru zi și noapte. Însă ei l-au învins prin sângele mielului și prin cuvântul mărturiei lor și nu și-au iubit viața până la moarte. De aceea, bucurați-vă voi, ceruri și cei ce locuiți în ele, dar vai vouă, pământ și mare, căci a coborât diavolul la voi și vine cu mânie mare, văzând că nu mai are decât puțin timp. Și când a văzut balaurul că a fost aruncat pe pământ, a prigonit-o pe femeia care născuse copilul de parte bărbătească. Și i s-au dat femeii cele 2 aripi ale vulturului cel mare ca să zboare în deșert la locul ei, unde avea să fie hrănită o vreme, 2 vremuri și o jumătate de vreme, ferită de fața șarpelui. Și din gura lui șarpele a aruncat după femeie apă ca un râu, ca să o ia râul, dar pământul a ajutat-o pe femeie și și-a deschis gura și a înghițit râul pe care balaurul îl aruncase din gură. Și balaurul s-a aprins de mânie împotriva femeii și a plecat să se lupte cu restul urmașilor ei, cei care păzesc poruncile lui Dumnezeu și au mărturia lui Isus. Și balaurul a rămas stând pe nisipul mării.